S-a văzut, Chișinăul s-a trezit. Leagănul renașterii naționale, Teatrul Verde s-a umplut din nou. Chișinăul vrea să meargă mai departe pe o cale democratică și europeană și asta simt în dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru sprijin, vă mulțumesc pentru încredere. Cu tineretul am început în 2007, cu tineretul am continuat în 2009 la 7 aprilie, cu tineretul am continuat în 2011, cu tineretul vom da lovitura și duminică 28 iunie. Tot ceea ce facem în orașul Chișinău, în tot municipiul, și în sectoare și în suburbii, facem pentru viitorul acestui oraș. Facem pentru dumneavoastră, pentru ca viața dumneavoastră să devină în sfârșit mai bună. Și acest lucru este posibil să-l facem numai și numai împreună. Pe 28, luați-vă viitorul în mâini. Nu-i lăsați pe alții să vă hotărască soarta. Chirtoacă! Mulțumim mult! Să știți că ceea ce spuneți dumneavoastră aici, faptul că îmi scandați numere, mă onorează, dar în același timp mă și responsabilizează. Sunt 10 ani de activitate în spatele meu. Sunt 25 de ani de când domnul Mihai Ghimpu, Gheorghe Ghimpu, Anatol Șalaru și ceilalți lideri ai Mișcării de Renaștere Naționale de aici, de pe această scenă, s-au adresat tinerilor de atunci care s-au ridicat în apărarea statalității și independenței Republicii Moldova, în apărarea libertății și suveranității noastre. De 25 de ani luptăm și mai avem de luptat.